Larisa stătea și se uita pe fereastra uriașă. Pe obraz îi curgeau lacrimi. Toate visurile ei s-au prăbușit într-un singur moment. Câte puteri a investit pentru a ajunge aici, pentru a-și găsi un loc de muncă, pentru a-l ajuta pe el să ajungă în Spania. Doamne, cum poți fi atât de josnic? A șoptit ea și și-a trecut mâna pe față. Larisa era convinsă că acum nu va mai putea niciodată să zboare în țara ei iubită, unde plănuia să-și petreacă întreaga viață. La vârsta de 25 de ani, era încă plină de entuziasm, dar în acel moment îi se părea că totul s-a terminat pentru ea. I-au cerut să părăsească țara din cauza încălcării regimului de vize. Ce naiva a fost! Larisa nu înțelegea de ce și-a lăsat garda jos. Poate că motivul a fost tocmai Serghei. Ea îi dăduse toată încrederea ei. Larisa provenea dintr-un orășel provincial, care nu se deosebea cu nimic de sutele de mii din Rusia. Lipsa oportunităților, nivelul de trai scăzut și toate celelalte. Întregul set de circumstanțe care însoțește locurile situate destul de departe de Moscova și Sankt Petersburg. Fata s-a născut într-o familie foarte obișnuită, iar părinții ei erau convinși că Larisa, ca și ei, la 18 ani, se va angaja la o fabrică și va trăi o viață fericită. În ultimii 5 ani, salariul a fost plătit, iar ce altceva mai era nevoie? Dar la 15 ani, în viața Larisei a avut loc o întâlnire decisivă. O femeie nu foarte tânără s-a mutat în vecinătate. Se spunea că Nina Petrovna a fugit de agitația din capitală. Ea nu a ridicat niciodată acest subiect cu Larisa, dar ceea ce a făcut ulterior pentru fată poate fi numit cu siguranță un act de eroism. Larisa visa să termine cât mai repede clasa a 11-a și să înceapă să lucreze, iar apoi, ca toată lumea, să se căsătorească și, după 20 de ani, să cumpere împreună cu soțul o locuință. Aceste perspective pentru un loc atât de uitat erau foarte optimiste. Și într-o zi, Larisa a ieșit de vreme dimineața la școală și a auzit pe cineva murmurând. Fata s-a uitat în jur. Ușa vecinului era întredeschisă. Din curiozitate, s-a apropiat și și-a lipit urechea. A auzit cuvinte necunoscute, iar limba pe care o vorbea vecina era foarte ciudată. Îmi pare rău, a spus ea, rușinată, când a fost prinsă. Credeam că s-a întâmplat ceva. Nu, vorbesc doar în spaniolă ca să nu uit, a zâmbit Nina Petrovna. Da. Din uimire, ochii Larisai s-au lărgit. Foarte interesant. Dar vorbiți liber? Da, am trăit în Spania mulți ani. Dar... Femeia s-a bâlbâit, dar mama a paralizat și am fost nevoită să mă întorc. Așa s-a încheiat viața mea în Spania. Apoi a murit și am decis să mă mut într-un loc liniștit. De ce nu te-ai întors acolo? Fata atunci nu știa eticheta și nu înțelegea că nu toate întrebările pot fi adresate așa, direct. Logodnicul meu nu m-a așteptat. După 2 ani s-a căsătorit cu o spaniolă. El era și el local. A ridicat din numeri. Asta e motivul pentru care am rămas acasă. Mama mea a trăit în pat timp de 12 ani. Nu voia să meargă în Spania, deci Fernando putea organiza totul. Larisa a simțit durerea din inima femeii și a dorit cu disperare să facă ceva pentru ea. Așa că, sâmbătă, ea a adus o plăcintă. Asta era talentul ei. Nu se poate spune că Larisa era genială în bucătărie, dar câteva rețete ieșeau pur și simplu minunat. Oh, mulțumesc, fetița mea, s-a bucurat Nina Petrovna. Vino, să bem ceai împreună. Așa a început o prietenie care a durat mulți ani. Din acea zi, Larisa a devenit pur și simplu obsedată de limba spaniolă. Nina Petrovna nu a cerut niciodată bani pentru lecții. Îi plăcea compania Larisai. Dar nu totul a fost simplu. De îndată ce părinții fetei au aflat că ea plănuiește să plece în străinătate, aproape au înnebunit. Îți dai seama ce spui? A strigat tatăl la fiica sa. Ce Spanie! Să ne rugăm să găsești un loc de muncă aici. Dar Larisa a fost neclintită. A continuat să studieze limba spaniolă și, după terminarea școlii, fata a început să lucreze. Avea nevoie de bani pentru a plăti viza și pentru a avea un început, până când va începe să câștige în străinătate. Larisa dorea să plece printr-un program și să se angajeze ca chelneriță într-o stațiune, iar apoi să încerce să se înscrie la colegiu. Nu avea nicio îndoială că nu se va întoarce acasă. Larisa a mers înainte, dând tot ce avea pentru a câștiga bani pentru planul ei. Dar la 21 de ani l-a întâlnit pe el, un tânăr frumos.
Serghei era cu câțiva ani mai mare decât Larisa. Tinerii s-au îndrăgostit imediat unul de celălalt. Băiatul nu credea prea mult în visul ei, dar când ea i-a spus că a primit documentele și că va lucra oficial, Serghei a fost inițial dezamăgit. Te voi lua cu mine, i-a promis Larisa. Tu, doar, învață limba, iar eu te voi angaja. Și iată-o în Spania. Larisa se simțea cea mai fericită din lume. Avea atâta energie încât era gata să mute munții. Și, într-adevăr, fata a muncit mult. Pe lângă viața ei, cheltuia bani și pentru cursuri, și pentru tutorii tânărului ei. Și după 1 an și jumătate, Serghei a venit la ea. Serghei, vreau să ne căsătorim în Spania, i-a spus odată logodnica. Lar, așteaptă puțin. Trebuie să lucrez măcar 1 an, a răspuns el. Mă obișnuiesc cu totul. Și într-adevăr, la început Serghei chiar voia să renunțe la tot și să plece. S-a adaptat foarte lent și greu la noua viață. Dar Larisa s-a străduit să-l ajute în tot. Plănuia să se înscrie la colegiu după înregistrare. Fata a continuat să lucreze ca chelneriță, iar Serghei, după ce a încercat afacerea restaurantelor, s-a angajat la un fermier. Era un imigrant din Rusia, care se mutase în Spania cu mulți ani în urmă. Serghei s-a simțit imediat mai bine, deoarece ai săi nu pot trăda. Iar Larisa se simțea mai apropiată de spaniolii, era asemănătoare cu ei, la fel de energică și plină de viață. Și așa, după 2 ani, s-a întâmplat ceea ce Larisa nu se aștepta deloc. Totul a început cu cea mai neînsemnată idee. Larisa trebuia să vină la Moscova pentru a-și prelungi viza de muncă. În curând se împlineau 5 ani de la sosirea în Spania, iar Larisa se pregătea să obțină permis de ședere. Lar, hai să zburăm împreună, o ruga logodnicul ei. A 3 zile nu înseamnă nimic, spunea Serghei. Știu băieți care au întârziat 2 săptămâni și nimic. Apoi le-au dat liniștiți viza. Fata nu a simțit atunci capcana. A fost de acord, iar a doua zi, când viza ei a expirat, au venit la ea. Polițiștii i-au spus că a încălcat legea și că trebuie să fie deportată din Spania. Larisa nu putea înțelege ce s-a întâmplat. În general, i s-a adus acuzația că intenționa să desfășoare activități de muncă ilegale. Dar asta nu era tot. Cel mai teribil a fost că a fost acuzată de spionaj. Larisa a fost interogată, nu au găsit nimic, dar pentru orice eventualitate au decis să o deporteze și să interzică intrarea în țară. Era în stare de șoc total, nu putea să-l contacteze pe Serghei, i s-au dat câteva ore pentru a-și aduna lucrurile. În acest timp, logodnicul se distra de minune, savurând whisky cu stăpânul său. Ei, ce zici? A ridicat paharul Timofei Ivanovici. Ți-am spus că nu va fi greu. Și a râs cu voce tare. Larisa nici nu bănuia că, imediat ce iubitul ei s-a angajat la ferma unui imigrant rus, viața lui s-a schimbat brusc. Când tatăl s-a mutat, Alisei avea 5 ani. Acasă vorbeau în rusă. Fetei, la întâlnirea cu Serghei, îi împlinise 20 de ani. Se poate spune că s-a îndrăgostit imediat de el, iar fata era de asemenea incredibil de frumoasă. Foarte repede s-a înfiripat o poveste de dragoste între ei. Desigur, Timofei Ivanovici nu se temea de vreo Larisa. El era deja un membru cu drepturi depline al societății spaniole și era cunoscut ca un om bogat, așa că logodnica lui Serghei nu reprezenta o amenințare pentru el. Dacă ea va face vreo plângere fiicei mele, mă voi ocupa rapid de ea, a promis viitorul socru. Dar Serghei nu voia să facă scandal în jurul său. A decis să acționeze cu viclenie. L-a rugat pe Timofei Ivanovici să spună câteva cuvinte poliției, că, vezi tu, cunoaște o fată și că ea este foarte suspectă. Așa se vor debarasa ușor de ea. În curând trebuia să înceapă îmbarcarea, iar Larisa suna din nou și din nou numărul lui Serghei. Nu putea înțelege unde era el. Larisa nu putea ieși din aeroport pentru că o supravegheau. Și cu 10 minute înainte de îmbarcare, telefonul ei a sunat. A crezut că este Serghei. Numărul era necunoscut. Salut! Suna o voce feminină jucăușă, care vorbea cu un accent ușor. Vreau să-ți spun că în 3 luni ne căsătorim cu Serghei, așa că nu mai trebuie să-i suni. El este fericit cu mine și nu am de gând să ți-l returnez. Ce? A strigat Larisa înspăimântată. A cine ești? Dă-mi telefonul lui Serghei. Vreau să vorbesc cu el. Ți-am spus. Uită de el. El este logodnicul meu, a spus Alița cu furie și a închis. Ajunsă la Moscova,
Larisa a primit un SMS de la fostul ei. El i-a scris că a întâlnit pe altcineva, a rugat-o să nu-l mai caute. În mesaj nu era niciun cuvânt de scuze. Larisa a luat calmante și a adormit. Era pe punctul de a înnebuni când s-a urcat în avion. I se părea că viața ei s-a terminat. Câte eforturi a depus pentru a-și împlini visul. Cât timp a fost dedicat ajutorului lui Serghei, și iată-le, acesta era rezultatul. Desigur, Larisa ar fi preferat să rămână în Spania. Ar fi putut să se mute într-o altă zonă, dar din cauza lui Timofei Ivanovici, i s-a pus un ștampila care interzicea intrarea în Spania. Fata nu știa ce să facă. La început voia să se întoarcă acasă, dar foarte repede a realizat că nu are niciun sens. Larisa a decis să rămână la Moscova. Avea bani pentru început, așa că nu se îngrijora pentru asta. Poate că ar trebui să înceapă să predea limba spaniolă? A analizat opțiunile. Nu vreau. Asta nu e pentru mine. În cele din urmă, Larisa a decis să se întoarcă în afacerea restaurantelor, căutând un loc de muncă ca chelneriță. O luau, desigur, în multe locuri, dar inima ei, a ei, dintr-un motiv oarecare, a dorit imediat să ajungă într-unul dintre cele mai bune restaurante din capitală, dar acolo căutau doar o spălătoreasă de vase. Îți voi lăsa datele tale, spunea rapid specialistul în recrutare. Dacă avem nevoie de o chelneriță, te vom contacta. Cât timp va trebui să aștept? A suspinat Larisa. Am nevoie urgent de muncă. Acum avem nevoie doar de o spălătoreasă de vase. Bărbatul a zâmbit rece. Pot încerca, a spus Larisa pe neașteptate. Dacă se va elibera un loc de chelneriță, atunci voi putea să trec pe acel loc. Da, desigur, s-a mirat specialistul de decizia ei. Bine, atunci hai să încercăm. Și a început din nou să scrie ceva. Așa că, o săptămână după întoarcerea din Spania, Larisa a început să învețe o nouă profesie. Standardele restaurantului erau foarte ridicate. Pe lângă disciplină, trebuia să muncească mult, dar fata a decis că nu va renunța. Câteva ani voi lucra ca chelneriță, voi strânge bani și voi decide ce să fac mai departe, s-a gândit ea. Un lucru era bun. Larisa a muncit atât de mult încât foarte repede a uitat de Serghei și de trădarea lui. Ei bine, totul este gata? A ieșit din biroul său Anton Mihailovici. Kiril, unde este Alexandru? Stăpânul era extrem de îngrijorat. A doua zi trebuia să aibă loc o seară neobișnuită. Sărbătoreau aniversarea unei companii foarte influent. Restaurantul Covaleva nu era pentru buzunarele medii. A fost inițial destinat oaspeților bogați. Iar Kiril plecase, a răspuns bucătarul șef. Anton, trebuie să verificăm câteva lucruri din meniu. Când te eliberezi, vino la mine. Alexandru aranjează mesele în sala mare. Toată viața lui Anton Mihailovici se învârtea în jurul restaurantului său. La 45 de ani, s-a făcut cunoscut. Dacă luăm în considerare că tatăl său a început cu o simplă cârciumă și apoi a transformat cafeneaua sa într-un restaurant, fiul său nu a trebuit să înceapă de la cele mai de jos. Bine, a răspuns el și a plecat la el. Pe birou erau împrăștiate hârtii. Anton a început să le sorteze, punând deoparte câteva pentru contabilitate și avocat, astfel încât să reușească să termine totul înainte de plecare. A șoptit altceva. Telefonul său personal a sunat. A înțeles imediat că era Irina. Anton Mihailovici, fără să se abată de la treaba sa, a apăsat pe accept. Da, salut. Vorbea ca un robot. Nu știu, nu sunt sigur că mă voi elibera până la 10. Ce voiai? Hai mai târziu. Acum sunt foarte ocupat. A închis și s-a întors la treburile sale. Anton voia foarte mult să strălucească a doua zi. De fapt, pentru el era o chestiune de reputație. Numai că nu trebuia să o câștige, trebuia doar să o confirme. Dar ultimul lucru era mult mai greu de realizat. Până la prânz a muncit în biroul său, ieșind din când în când. Aproape de 2, el și bucătarul au terminat, în sfârșit, cu detaliile. Se pare că totul este gata. Obosit, s-a așezat pe canapea Anton. Uneori vreau să renunț la tot și să-mi vând restaurantul. Și ce urmează? A întrebat pe cineva. Bărbatul nu se putea imagina în altă afacere. Cunoștea bucătăria de la o vârstă fragedă. Își ajuta adesea tatăl,
care era implicat activ în viața afacerii sale. Aceasta a devenit teatrul care i-a definit întreaga viață ulterioară. Anton Mihailovici avea o diplomă de învățământ superior în management și o vastă experiență de lucru în cafeneaua tatălui său, astfel încât era bine pregătit în acest domeniu. Și totul ar fi fost bine. Anton s-ar fi putut numi cel mai fericit, dar din cauza muncii constante în restaurant, nu putea să-și petreacă atât de mult timp cu soția sa. Uneori nu se vedeau timp de săptămâni întregi, pentru că el ajunge acasă deja după miezul nopții. Desigur, Irina ducea o viață corespunzătoare statutului ei. Mergea la saloane de frumusețe, la buticuri, nu lucra nicăieri. Din când în când se întâlnea cu altele ca ea. Pe de o parte, o astfel de viață îl mulțumea pe restaurator, dar pe de altă parte, îi lipsea căldura. El nu a reproșat-o niciodată Irinei, dar în secret visa la o relație diferită cu soția sa. Îi apăsa și faptul că nu aveau copii. Așa s-a dovedit că Irina era sterilă. Asta nu o deranja deloc și, în general, nu-i plăceau copiii, așa că problema adopției unui copil nu a fost niciodată discutată. Seara a venit rapid. Anton Mihailovici avea impresia că natura pur și simplu apăsa pe un buton. Dimineața s-a transformat rapid în prânz, iar apoi, ca printr-o magie, a început să se întunece. Iată, a mai trecut o zi, a șoptit restauratorul, dar nu-mi vine să merg acasă. Poate că, dacă acasă l-ar fi așteptat cineva, nu ar fi stat atât de mult la muncă. Dar să petreacă seara discutând despre ce s-a întâmplat cu Irina la prietena ei sau în salon nu era neplăcut pentru Anton, ci pur și simplu îi se părea lipsit de sens. Era deja complet întuneric, restaurantul încă funcționa, stăpânul a părăsit biroul său, mai erau câteva ore până la închidere. Anton a realizat că era complet epuizat și a decis să meargă acasă. Mașina îl ducea liniștit, fără zgomot. Părea că în jur era o liniște de neimaginat. Anton Mihailovici iubea acest anotimp, când vara trecea lin și imperceptibil în toamnă. Melancolie, a pronunțat el cu voce tare, melancolie fără speranță. Ce-mi lipsește? În curând voi pleca într-o călătorie de afaceri. Se poate considera o vacanță. 5 zile întregi. În Spania, Anton avea o vilă. Nu era atât de luxoasă ca altora, dar lui și Irinei le era suficient, așa că plănuia să rămână câteva zile acolo. Soția nu a vrut să meargă cu el, deoarece Anton se pregătea pentru negocieri. 5 zile erau prea puțin pentru ea, să rămână singură era plictisitor. O stradă familiară a apărut, unde casele luxoase erau așezate în rând, ca soldații. Toate străluceau cu lămpile lor, felinarele ciudate de diferite culori împodobeau conacele și locurile din curți. Anton Mihailovici s-a oprit lângă poartă, iar acestea s-au deschis imediat. Totul era organizat conform celor mai recente tendințe ale modei. Noile tehnologii au adus multe lucruri. Stăpânul a aruncat o privire la cameră. Niciun hoț nu ar fi putut pătrunde aici fără a fi pedepsit. Da, a șoptit bărbatul, cel mai important lucru pe care îl căutăm este sentimentul de siguranță. Indiferent ce ar spune cineva, pasiunea pentru bani este același lucru. De ce avem nevoie de bani? Ca să ne simțim în siguranță. În fereastra soției, lumina nu mai era aprinsă de mult. Anton a intrat în liniște și s-a îndreptat imediat spre el, s-a dezbrăcat și a căzut fără vlagă în pat. Ce bine! A zâmbit și a închis ochii, iar după aceea bărbatul nu și-a mai amintit nimic. Anton, trezește-te, îl zguduia soția de umăr. E deja 10. Ce? Ai dormit? Cât? A sărit el. Oh, Doamne, avem banchet astăzi. A apucat rapid telefonul. I-au sunat deja de multe ori. Kiril, vin. A sunat asistentul său. Lioșa, spune-le că totul rămâne în vigoare. Voi fi în aproximativ 30 de minute. În ciuda agitației, Anton se simțea odihnit, iar asta era foarte important pentru acea zi. La ora 11, toți erau deja în alertă. La 2 începea evenimentul în sala mare, totul era deja pregătit. Anton alerga dintr-o cameră în alta. Trebuia să vină jurnaliști. Trebuia să aranjeze totul astfel încât nimeni să nu poată spune un cuvânt rău despre el. Larisa, adu anșoa, a cerut spălătoarei de vase Alexandru. Ele sunt în a 5-a cameră de depozit. Nu am timp. Bine-i, fata și-a șters mâinile și s-a îndreptat spre coridor. A găsit rapid locul necesar. Na,
S-a auzit din depozit. Larisa a intrat acolo. Stăpânul era acolo. Își agita mâna dreaptă. Ce s-a întâmplat? S-a speriat fata. Te-ai rănit? A văzut cum sângele curgea din degetul său mare. Da, a gemut Anton Mihailovici. Te rog, ajută-mă. Adu-mi plasturi și bandaje, a cerut el. Larisa a adus trusa de prim ajutor, a curățat rana lui Anton și a pus un bandaj. Te strânge? L-a întrebat spălătoarea de vase, căci îți va fi greu să faci ceva. Sper că până la banchet se va vindeca. A râs restauratorul și s-a uitat la ceas. Mai erau o oră și jumătate până la sosirea oaspeților. Ei bine, să verificăm totul? Larisa a zâmbit. Anton Mihailovici, întotdeauna strict și concentrat pe muncă, în astfel de momente părea foarte bun. Și iată că a intrat primul vizitator, apoi al doilea. Într-o clipă, sala s-a umplut de oaspeți. După 20 de minute trebuia să înceapă partea festivă. Larisa a aruncat o privire în sală. Toți erau persoane importante. Chelnerii, ca niște marionete, alergau în sus și în jos. Erau foarte frumos îmbrăcați, zâmbeau strălucitor și spuneau cuvinte de bun venit oaspeților. Și eu vreau așa, a șoptit spălătoarea de vase. Îmi place să lucrez ca chelneriță mult mai mult. Dintr-o dată a reapărut durerea trădării lui Serghei. Trecuseră deja aproape 3 luni, dar din când în când rana încă sângera. Fata s-a dus în bucătărie și s-a apucat de treabă, iar astăzi aveau mult de lucru. Practic, era deja începutul orei 6 când Larisa și-a amintit că astăzi nici măcar nu a mâncat micul dejun. Totul s-a desfășurat atât de repede. Fata s-a așezat să bea ceai, toți erau obosiți, se uita la fețele bucătarilor și ajutoarelor, care abia respirau. Nu există muncă ușoară, s-a gândit Larisa. Nimeni nu va plăti pur și simplu. Cu cât salariul este mai mare, cu atât mai mare este sarcina. Și dacă mai este și un nume pentru local, atunci este și responsabilitate. Numai la miezul nopții s-a liniștit totul. Toți, pe jumătate vii, se pregăteau să plece acasă. Restaurantul se închidea. Lucrătorii erau duși acasă cu taxiul. La jumătate aveau mașinile lor. Larisa a aprins lumina în apartament. A doua zi ar trebui să aibă liber. Lucram pe ture. Da, altfel nimeni nu ar fi putut. Obosită, a căzut pe pat. Slavă Domnului, această zi s-a terminat. În fața ochilor ei a trecut un peisaj frumos. Micul lor restaurant din Spania se afla într-o zonă montană. În sezon, servea un număr uriaș de oameni. Practic, datorită acestui lucru trăiau. Iubita Spanie, a șoptit Larisa și, pentru o clipă, a simțit un parfum familiar până la durere. Aerul din zona montană era extraordinar de plăcut. Larisa nu voia să se adâncească în durerea ei. A închis ochii și a adormit repede. A fost suficient pentru ea pentru astăzi. A doua zi a deschis ochii abia după amiază. Corpul ei se obișnuise puțin cu această povară. În principal, o durea spatele. Picioarele nu erau pregătite pentru mersul și alergatul constant. Fata s-a uitat pe fereastră. Ploua ușor. I-a venit o dorință nebună de prospețime și s-a pregătit repede pentru o plimbare. Ce voi face mai departe? S-a gândit Larisa pe drum. Trebuie să obțin o educație. Fără ea nu pot merge mai departe. Chelnerița este o muncă pentru 5 ani. Apoi mă voi epuiza. Într-un fel, aceste întrebări o speriau pe Larisa. Era încă prins în visele că, într-o zi, ceva se va schimba și va putea să se întoarcă din nou în Spania. Părinții o chemau mereu acasă, dar Larisa cu siguranță nu ar fi putut. Se obișnuise deja cu un astfel de stil de viață. Mai mult, vechea ei prietenă Nina Petrovna a murit acum 2 ani, așa că nu mai avea pe nimeni cu care să comunice în provincie. Până seara, Larisa nu a decis unde să meargă. Se gândea să reziste o jumătate de an în speranța că se va elibera o chelneriță și va ocupa locul ei. Ei bine, și apoi? Apoi nu știu, a spus ea cu voce tare și a întors-o spre blocul ei cu mai multe etaje. Larisa nu voia să se mintă. La Moscova nu voia să rămână mult timp. Nu-i plăcea toată această agitație, mulțimea de oameni, și, în general, era o senzație că nu poți rămâne niciodată singur aici. Acest lucru o speria puțin, deoarece nu putea să se piardă printre oameni.
A început o nouă tură. Larisa, în ciuda faptului că îi se părea că nu s-a odihnit suficient, a venit veselă la restaurant. Șeful săptămâna viitoare pleacă pentru câteva zile, i-a spus Alexandru. Poate că soția lui va veni, dar noi nu o iubim, a râs el. Ajunge cu bârfele, a strigat ajutorul bucătarului. Îngrijorează-te de treburile tale. Larisa a înțeles de mult că Alexandru era un iubitor de femei. Deși era căsătorit pentru a doua oară, părea că nu avea de gând să se oprească aici. În orice caz, directorul nu era prea preocupat de viața angajaților săi. Principalul era ca aceștia să fie responsabili în muncă. Dar Anton Mihailovici nu interzicea să se ia zile libere sau concedii medicale. La restaurantul său lucrau destui oameni pentru a compensa toate acestea. La prânz, Larisa s-a îndreptat spre frigider. Din când în când, ea aducea sau lua ceva din el. Bună ziua! A sărit ea de surpriză când a intrat șeful. Cum îți mai este mâna? Ah, asta! Anton Mihailovici uitase deja de zgârietură. Totul e bine. A decis să verifice ceva. Trebuie să plec, ca băieții să nu rămână fără nimic. Clar, Larisa a luat 2 pungi și se pregătea să iasă. Mulțumesc pentru muncă. A zâmbit șeful. Fata s-a făcut roșie și a ieșit din frigider. Mai precis, din partea sa cea mai caldă. Aveau camere diferite în funcție de scopuri. Și din nou, spălătoria s-a întors la treaba ei. Acolo era deja un munte de vase murdare, iar Larisa s-a apucat de muncă. În acea zi a avut loc un alt eveniment. Larisa nu o văzuse încă pe soția patronului, se spunea că ea venea extrem de rar. Nu dorea să răspândească bârfe, dar în acea zi și-a format propria impresie despre Irina. În bucătărie a intrat o femeie frumoasă, îmbrăcată în haine foarte scumpe. Totul la ea era atrăgător, dar dureros de artificial. Larisa ar fi spus că sunt fabricate undeva într-un loc secret. Irina nu avea nicio individualitate și nici dorința de a o dobândi. Arăta la fel ca mii de alte femei, identic, fără gust și arogant. Spre surprinderea Larisei, patroana nici măcar nu a salutat. A privit pe toți cu dispreț, de parcă ar fi fost sclavi, și a plecat cu o expresie nemulțumită. Ce a fost asta? A șoptit spălătoria ajutorului. Alexandru, asta e ea? Da, a râs el în toată splendoarea lui. Ce părere ai despre primadona noastră? Nu prea mi se pare, a ridicat din numeri Larisa, pentru a încheia această discuție. Irina a stârnit în ea sentimente neplăcute. Într-un moment, Larisa și-a imaginat că și logodnica lui Serghei arată cam așa. Și, într-o oarecare măsură, avea dreptate. Iată ce spun eu, Anton al nostru nu are gust. Alexandru a vrut să continue această discuție, dar privirea amenințătoare a șefului bucătar l-a pus la punct. Toți s-au liniștit și au continuat să lucreze, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Din acea zi, Larisa a început să aștepte plecarea directorului cu o oarecare neliniște. Nu-i plăcea ideea că Irina va veni să-i verifice, deși băieții o asigurau că, dacă va veni, poate doar de câteva ori. Altfel, saloanele ei de frumusețe ar înnebuni dacă ar lipsi măcar o zi de la proceduri. Săptămâna a trecut foarte repede. Anton Mihailovici a adunat pe toată lumea la sfârșitul zilei de lucru. Era schimbul Larisei. Le-a reamintit încă o dată câteva momente și le-a cerut, în cazul unor incidente, să-l sune imediat. Mâine voi lucra și voi avea zi liberă, se gândea Larisa. Și atunci șeful se va întoarce. Poate că soția lui va veni când eu voi fi acasă. Îi plăcea foarte mult să creadă asta, dar, de fapt, totul a ieșit complet diferit. Era deja aproape 11 când Irina a intrat în restaurant, a început să verifice pe toată lumea, dând ordine. Dar Anton ne-a spus deja totul, șopteau angajații. Ce nebunie! Vrea să-și arate importanța. Irina Valerievna a intrat în bucătărie, acolo muncile erau în plină desfășurare. Dar asta nu era suficient pentru patroană. De ce nu este nimic gata? A privit în oala mare. Voi spune lui Anton să vă concedieze pe toți. Dacă el nu este aici, atunci nu aveți ce face. Șeful bucătar a încercat să vorbească cu ea, dar era inutil. Irina a țipat și a plecat. Toți au început să șoptească că patroana a plecat. A trecut, poate, o jumătate de oră și Larisa a fost trimisă în camera de depozitare. A trecut pe lângă biroul șefului și a văzut că ușa este întredeschisă. Fata a bătut,
dar nimeni nu i-a răspuns. A intrat. Știa că sunt camere de supraveghere, dar în biroul lui Anton Mihailovici erau păstrate documente importante. Ce este asta? A ridicat Larisa o foaie de pe podea. A început să o citească repede și și-a acoperit gura cu mâna de groază. Ce faceți aici? A auzit o voce amenințătoare. Cine v-a dat dreptul să intrați? A strigat Irina. Eu. Mâinile Larisei tremurau. Am văzut că ușa era deschisă. Ați plecat. Șeful bucătar este în bucătărie. M-am speriat că cineva a intrat în biroul lui Anton Mihailovici. Ieși de aici! Striga patroana. A prins rapid foaia de pe scaun și a băgat-o în geantă. Larisa a alergat în bucătărie, dar Irina nu s-a oprit. A venit acolo și a început să-i certe pe cei care lucrau. Irina Valerievna, Anton Mihailovici ne-a cerut să fim vigilenți. A intervenit bucătarul pentru spălătorie, așa că Larisa a mers să verifice. Vă imaginați, dacă biroul ar fi rămas nesupravegheat și cineva ar fi intrat, nu pot înțelege de ce nu l-ați închis. Eu? S-a pierdut patroana. Nu sunt obligată să mă justific în fața voastră. A spus ea și a plecat. Ce idiotă! A șoptit șeful bucătar. Astfel de proaste trebuie căutate. A lăsat biroul deschis. Dar dacă cineva ar fi intrat și ar fi furat documente? Larisa stătea palidă. Toți credeau că s-a speriat de Irina, dar fata nu se temea de ea. A reușit să fotografieze hârtia, dar nu putea să o arate nimănui, cel puțin deocamdată. Larisa voia să se asigure că a înțeles totul corect. Salut, iubitul meu! De dimineață, Irina l-a sunat pe soțul ei prin video. Ei, cum e în Spania? Ce mai faci? Totul e bine. Mă pregătesc pentru întâlnire. A zâmbit el. Arăți bine. Dar tu unde mergi? Ei bine, trebuie să tipăresc câteva documente urgent, a spus Irina cu o voce capricioasă. Nu vreau să intru în biroul tău. Știi că nu am cheia de la el. Nu-mi trebuie. Poate că voi veni la tine la muncă? Ai un printer. Doar că este informație personală. Nu vreau ca cineva să afle despre asta. Ce informație este asta? S-a alarmat soțul. El, desigur, avea încredere în Irina, dar cine știe? Dar știi că vreau să fac câteva operații estetice. Acolo sunt toate datele mele. Vorbea repede. Îți dai seama, dacă cineva află despre problemele mele. Eu sunt o femeie din înalta societate. Nu pot să arăt astfel de lucruri. Bine, a fost de acord Anton. I-a spus Irinei cum să găsească cheia de rezervă de la biroul său din restaurant. Anton Mihailovici s-a grăbit atât de mult încât a uitat să-l sune pe șeful bucătarului și să-l avertizeze despre vizita soției. Așa că ea a intrat în restaurant complet neașteptată. Vlad, salut! A sunat Irina un număr când a ieșit din casă. Ascultă, acum merg la el la muncă. Da, voi fotografia toate documentele necesare și ți le voi trimite imediat. Am lista. Bineînțeles, am tradus. Eu nu știu spaniola. A râs cu voce tare Irina. S-a parcat lângă restaurant și a mers repede spre ușă. Nu putea pierde nicio clipă. Patroana a făcut pe ea că a venit din motive de afaceri, a organizat câteva certuri și a intrat în biroul soțului. A închis ușa pe cheie. În mâinile ei erau toate documentele. Una, scrisă cu litere tipărite în spaniolă, cealaltă, traducerea. Femeia a găsit repede ceea ce avea nevoie și, în general, deși nu se implica în afacerile soțului, era destul de vicleană. Ei bine, dracu! A înjurat Irina, când a simțit brusc nevoia de a merge la toaletă. Este ceai, totul pentru slăbire. A ieșit ca o săgeată și a uitat să închidă ușa. De asemenea, i-a căzut din mâini și foaia pe care Larisa a descoperit-o pe podea. Irina mergea cu mare bucurie la întâlnirea cu amantul. A organizat această afacere timp de aproape 2 ani, pas cu pas, pentru ca Anton să nu bănuiască nimic. Ira acționa foarte precaut. Salut! S-a aruncat ea în brațele unui bărbat foarte frumos. Comparat cu Anton, el nu avea cum să fie. De fapt, Vlad era antrenorul ei personal, iar apoi a trecut în categoria amantului. Irina putea să-și explice ușor infidelitatea. Soțul nu-i acorda nicio atenție. Nu o deranja nici că el lucra constant, inclusiv pentru ea.
Să cheltuie atât de mulți bani pe saloanele ei de frumusețe și pe haine nu ar fi fost dispus niciun soț, chiar și foarte bogat. Iar Irina cheltuia banii lui Anton pe stânga și pe dreapta. Nu-i păsa deloc, nu-l iubea. Și s-a căsătorit nu din dragoste, ci din pure calcule de profit. Dar Irina se aprecia, așa că dorea să fie purtată pe brațe și să nu fie zgârcită cu ea. Vlad o săruta pasional pe femeia sa. Ea îi garanta un viitor fără nori. Se săturase să se mulțumească cu lucruri mărunte. Aventurile cu doamnele bogate îl înnebuneau, dar cu Irina era altfel. Ea îi promisese totul. Vlad, putem să ne organizăm, s-a desprins de buzele lui Amanta. Voi putea să-i fac să le semneze. El știe doar câteva cuvinte în spaniolă, așa că totul va merge, nu mă îndoiesc. Și planul era simplu până la nebunie. O persoană angajată special în Spania va pregăti toate documentele pentru ca Anton să le semneze. Iar aceste documente îi vor da Irinei nu doar dreptul de a dispune de toate bunurile sale în Spania, ci chiar de a vinde restaurantul său unui emigrant. Apoi, ei doi cu Vlad vor vinde totul, căci totul este legal, iar ei vor fugi în străinătate, și asta e tot. Anton nu le va putea face nimic, iar principalul este să-l facă să semneze documentele pentru Irina, și atunci se poate considera că afacerea este deja făcută. Soția lui Anton era, fără îndoială, proastă și în același timp plină de sine. Dar, dacă ar fi reușit să-și pună planul în aplicare, atunci, conform legii, Anton nu ar fi putut să-i facă nimic. În curând vom fi mereu împreună, s-a strâns Irina la Vlad. Ce mult te iubesc, Vlad! Ești cel mai bun! Simțea mușchii lui prin haine. Irina nu se deranja că acest bărbat era groaznic de neîndemânatic. Principalul era că era grozav în pat. Și ce altceva? O femeie nefericită și bogată nu era necesară, dar soțul ei nu o iubea și, în general, el o plictisise de mult. Mai întâi voi vinde totul, iar apoi mă voi divorța de el, i-a promis Irina amantului. Irina, ești pur și simplu un miracol. A sărutat-o Vlad, el încerca în acel moment să-și calculeze în minte câți bani îi vor reveni. Ce tare vreau o mașină sport! S-a desprins de buzele ei. Asta va fi cadoul meu de nuntă pentru tine, i-a promis ea lui Vlad. Crezi că voi fi zgârcită cu tine? De asemenea, ei și cu amantul își umpluseră deja buzunarele cu banii pe care Antoni câștigase toată viața. Pe amândoi nu-i deranja că asta era, cel puțin, furt, iar, în cel mai rău caz, va exista o răsplată pentru asta. Aproape o oră Irina și Vlad au făcut planuri despre cum vor cheltui banii lor. Amândurora le plăcea să trăiască ca niște regi. Irina era, dintr-un motiv oarecare, convinsă că merită o viață mai bună, cu mult mai bună. Aceasta era o întrebare mare, dar femeia simțea că Anton o apreciază puțin. Vlad visa deja să părăsească cât mai repede sala de sport. Se săturase să privească coapsele și sânii femeilor. Timp de aproape 5 ani, el a avut relații continue cu clientele sale. Și toate erau bogate. Antrenorul nu se specializa în femei obișnuite. Vlad, imediat ce primim banii, vreau să cumpăr o vilă mare în Miami, chiar lângă mare. M-am săturat de Spania, a spus Irina cu un ton capricios. De acord, draga, a zâmbit amantul. Am încredere totală în gustul tău. Vom deschide o mică companie în America. Vom obține cetățenia. A râs cu voce tare. Irina știa că Vlad era mai tânăr decât ea cu 12 ani, dar era convinsă că va rămâne veșnic tânără. Cel puțin, până când procedurile cosmetice o ajutau, deși, cu fiecare an, trebuia să cheltuie din ce în ce mai mulți bani pe ele. Vlad, într-o oarecare măsură, era un gigolo. El accepta cu plăcere cadouri scumpe de la clientele sale. În principal, acesta îi dădeau bani pentru serviciile sale, dar, oricât de mult visa, până acum nimeni nu i-a dăruit un apartament sau o mașină. Așa că băiatul din provincie cu un aspect frumos nu a reușit să-și îndeplinească visul în Moscova. Numai când Larisa s-a întors acasă, a îndrăznit să se uite în telefon. Mâinile ei tremurau. Fata citea cu aviditate fiecare cuvânt care fusese fotografiat. Trebuie să-l faci să semneze aceste documente, era subliniat titlul. Ce urmează? Își mișca ochii. Avem nevoie de date oficiale despre restaurantul său și despre vila din Spania. Conturi bancare, citea ea cu mare neliniște. Doamne! Vrea să-i dea dreptul de semnătură asupra tuturor bunurilor sale. Larisa aproape că a leșinat.
Asta este ilegal. El nu va semna niciodată așa ceva. De aici a început cel mai teribil moment. Fata era în panică, nu știa ce să facă. Dar dacă este un joc, se gândea, și eu voi cădea în el? Poate, dacă îi arăt asta, mă vor pune la zid? Larisa nu avea un răspuns clar despre ce să facă. S-a gândit chiar să renunțe la restaurant și să nu se implice în toate acestea. Cine este ea și cine este stăpânul ei și soția lui? Dar, pe riscul ei, Larisa a rămas totuși. Anton Mihailovici s-a întors, se comporta la fel ca întotdeauna. Spălătoria a suspinat de ușurare și a decis să se calmeze. S-a concentrat asupra treburilor sale, cine știe ce se petrece în capul oamenilor bogați. Între timp, se pregătea o nuntă grandioasă. Deși în restaurant în fiecare săptămână se întâmpla ceva, patronul se ocupa de astfel de evenimente cu o atenție deosebită. Larisa spăla în continuare vasele. Îi plăcea nebunește să arunce măcar o privire la o adevărată nuntă. Fata a fost trimisă în camera de depozitare. A alergat ca o săgeată în sală. Acolo se întâmpla ceva de necrezut. Larisa s-a oprit. Nu mai văzuse niciodată o asemenea lux. Ce frumoasă este! A șoptit fata. Totul. Trebuie să fug. S-a trezit repede. Spălătoria a apucat câteva borcane și le-a dus în bucătărie. Dar sufletul ei era încă acolo, în acel loc foarte frumos. Anton s-a apropiat odată de soțul ei Irina. Îmi pare atât de rău că nu am mers cu tine în Spania, sunt atât de obosit încât pur și simplu nu pot. Care este problema? A spus el cu greu, deoarece nu avea deloc putere. Zboară singură. Dar tu nu te vei supăra? A întrebat ea ca un copil. Anton, îmi lipsești atât de mult. Știu. A mângâiat-o el pe Ir. Dar mai ai puțin răbdare. După această nuntă, mă voi simți mai liber. Și atunci, iubitul meu, îmi va lipsi foarte mult pe vila noastră. A sărutat-o pe soțul ei Irina. Și s-a întâmplat că Irina a luat bilet exact în ziua în care a avut loc acest eveniment important. Toate valizele Irinei erau deja pregătite. A chemat un taxi, a scos din nou documentele necesare. Ei bine, cu Dumnezeu! Și-a spus ea și a cerut să meargă cu viteză maximă. Pe drum a sunat de câteva ori pe Anton, dar era sigură că în acel moment el nu-i va răspunde. Salut! A spus ea, răsuflând, când l-a găsit pe soțul ei. Anton, te rog, concentrează-te. Ce bine că plec în Spania. Îți dai seama, acolo ceva a explodat și a inundat pe vecini. Mi-au trimis documentele pentru muncă. Te rog, semnează, ca să pot face totul de acolo. A scos o foaie pe care era totul în spaniolă. Anton Mihailovici s-a alarmat. Nu era obișnuit să acționeze fără traducere. Așteaptă 10 minute. Trebuie să citesc, a cerut el, deoarece a fost sunat. Anton, întârzi la avion, a implorat Irina. Te rog. Ce-ți costă? Este o autorizație pentru lucrări. Apoi vor trimite factura. Bine, a fost de acord Anton, atât de nervos încât îi tremurau obrasii. Îl chema tatăl mirelui, iar acesta era o persoană foarte importantă. Soțul a început să se uite în jur și a văzut numele soției. Irina i-a explicat că este pentru că ea va plăti lucrările serviciilor comunale. Soțul a notat ceva, dar în sufletul lui era neliniște. Te iubesc. Când ajung, te sun imediat. A sărutat-o pe Irina și a alergat spre ieșire. A sărit în taxi și a cerut să meargă repede spre aeroport. Acolo o așteptau deja. Irina a făcut pe ea că nu-l cunoaște pe Vlad și în Spania nimeni nu-l știa. Da, și afacerea se apropia de final, așa că soția lui Anton a îndrăznit puțin. S-a asigurat că locul ei era ocupat de amantul ei. S-a întors spre ea și a zâmbit. Irina strălucea. În sfârșit, vor fi împreună. În Spania, așteptau vești foarte bune. Proprietarul vilei era deja găsit, iar în legătură cu restaurantul a apărut deja o persoană. Irina a ieșit din avion, a ajuns prima la vilă, iar apoi Vlad s-a alăturat ei. Femeia a decis că pentru spanioli el va fi asistentul ei personal. Ei bine, ești pregătit pentru negocieri? L-a atras ea spre ea. Dar mai întâi, a sunat ca un ordin, pe care amantul îl știa foarte bine. Părea că dorința nesățioasă a lui Vlad nu avea limite.
Din cauza plăcerilor lor amoroase, aproape că au întârziat la întâlnire. Irina a ieșit din vilă, aveau mașina lor. Femeia știa foarte bine aceste drumuri, de câteva ori avusese aventuri cu spaniolii pasionali, dar nici soțul, nici Vlad nu trebuiau să afle despre asta. Irina arăta de-a dreptul uimitor. Desigur, nu părea că are 40 de ani, iar Vlad, lângă ea, părea mai matur. De fapt, una dintre amantele lui i-a propus să devină antrenor. Băiatul s-a antrenat câteva luni și a devenit un specialist de invidiat pentru clienții VIP. Vila în care a ajuns Irina era mult mai scumpă decât vila lor. Femeia a înțeles imediat că acest om era foarte bogat. Acestea erau negocierile pentru restaurant. Bună ziua, a spus brusc bărbatul în limba rusă. Sunt prietenul acestui nobil senor, l-a prezentat pe Irina proprietarului. Acesta a privit-o de sus până jos și era evident că îi plăcea. Oaspeții au fost invitați într-o sală luxoasă, iar primul tur al negocierilor a început. Irina dorea să vândă restaurantul soțului ei la un preț cât mai mare. Nu degeaba ea și Vlad riscaseră atât de mult. Timofei Ivanovici nu era singur. A venit cu fiica sa. Pentru ce scopuri nu era clar, dar Alisa stătea și se uita la oaspeți cu un aer inteligent. Vlad se uita și el la ea. Se poate spune că nu-și lua ochii de la ea. La început, fata s-a simțit jenată, dar frumosul rus a atras foarte repede atenția ei, iar seducția era ceva în care Vlad se antrenase mult timp. Așa că, la sfârșitul negocierilor, Alisa era deja a lui. În ciuda faptului că pe degetul ei strălucea un inel de logodnă, Vlad nu a fost deloc deranjat de asta. Proprietarii și oaspeții au avut o cină delicioasă. Bogatul care s-a arătat interesat de restaurant a dorit să se gândească, așa că au convenit asupra unei a doua întâlniri. Ce părere ai despre el? A întrebat Irina pe drumul de întoarcere. Vlad plutea undeva în nori. Ce? Nu a înțeles el. Îmi pare rău. Mă gândeam la propunerea ta. Deși în mintea lui era doar frumoasa Alisa. Oare ea îl înnebunea? Corpul ei tânăr pur și simplu ardea de pasiune. 2 zile, amanții s-au bucurat de vacanța lor. Vlad a jucat rolul lui Irinei, dar, de fapt, aștepta tot timpul întâlnirea cu noua lui cunoștință. În sfârșit, acea zi a venit. Vlad a îmbrăcat cele mai scumpe haine ale sale, a pus ceasurile pe care nu le purta niciodată. Ce ai pățit? A râs Irina, ca și cum s-ar fi pregătit pentru o întâlnire. Întrebarea ei i-a rămas în aer. Mă străduiesc din răsputeri ca acest idiot să accepte condițiile noastre, iar tu, s-a supărat tânărul. Bine, îmi pare rău, l-a sărutat ea. Pur și simplu sunt foarte nervoasă. Vreau să termin această afacere. Ce frumoasă era Alisa! Rochia ei părea puțin indecentă, ceea ce o făcea și mai atrăgătoare pentru Vlad, nici el nu se aștepta că ea se va îndrăgosti atât de mult de el. Fata nu-și lua ochii de la el toată seara. În cele din urmă, Irina a convenit cu cumpărătorul. Au început să se despartă. Vlad i-a întins mâna Alisei și a simțit cum i-a pus ceva în ea. A ascuns repede bilețelul în buzunar. Când a intrat în vilă în baie, a desfăcut imediat acel bilețel. Alisa i-a dat întâlnire într-un hotel. Wow! S-a bucurat el. Ea va fi a mea. Sângele îi fierbea în vene. Dar, draga, ține-te, îți voi arăta. Cu mare dificultate, Vlad a reușit să scape de Irina și să meargă la întâlnire. I s-a părut că aceasta a fost cea mai bună aventură din viața lui. Alisa s-a dovedit a fi deosebită în pat. După 2 zile, a fost semnat contractul de vânzare a restaurantului și vilei. Pe ea, Irina a semnat imediat documentele, așa că acum nu mai rămânea decât să aștepte să fie transferați banii în contul ei și să fugă în America. Toate documentele pentru asta erau deja pregătite de ea și Vlad. Nu înțeleg nimic, s-a apucat de cap Anton Mihailovici. Ce se întâmplă? A alergat la avocat, iar acesta a confirmat că documentele sunt oficiale. Cum a putut să-l vândă? A început să înnebunească. Totul este înregistrat pe numele meu. A vândut vila noastră din Spania. Specialistul a arătat un document. Au chemat un traducător, iar acesta a confirmat că Anton Mihailovici i-a dat soției sale dreptul de a dispune de toate bunurile sale imobiliare și conturile. Nu i-am dat nimic, striga el. I s-a cerut să se calmeze puțin pentru a găsi cauza celor întâmplate. Deci,
Ea a declarat că trebuie să semnați documentul pentru serviciile comunale? A întrebat avocatul său, care venise și el. Toți stăteau pe vârfuri. Conform documentelor, restaurantul fusese vândut, iar, deoarece Anton și soția sa aveau dublă cetățenie, în Spania totul era legal. Ce se întâmplă? A auzit Larisa strigând. Alexandru, ce se întâmplă? A întrebat ea, aruncând o privire. Ei bine, se pare că da, a răspuns el, ridicând din numeri. Nu am mai văzut niciodată un proprietar în această stare. Da, lucrurile sunt grave, a intrat șeful bucătar. Această nenorocită l-a jefuit pe Anton, i-a pus în față niște documente de semnat și a obținut dreptul de semnătură. A vândut toate bunurile din Spania și restaurantul nostru, a luat toți banii din conturi. Pe fața acestei bestii era scris ce poate face. Larisa s-a făcut palidă. Nu putea să scoată o vorbă. I-au dat fetei apă rece ca să-și revină. Această teroare a durat până la sfârșitul zilei. Au venit niște oameni. Unul dintre ei a declarat că acum este director, numit de proprietar din Spania. Era începutul orei 1. Toți se împrăștiaseră. Spălătoreasa se schimbase. A făcut o inspirație adâncă și a bătut la biroul proprietarului. El nu a răspuns. Fata a bătut de 3 ori și a îndrăznit să deschidă ușa. Anton Mihailovici zăcea pe canapeaua lui, încălțat, cu ochii închiși. Pierduse totul. Îmi pare rău, a șoptit Larisa. Anton Mihailovici, pot să vă ajut cu ceva? A deschis ochii și a privit-o cu un aer absent. Fata a observat lacrimile. Am văzut-o pe soția dumneavoastră, a spus timid Larisa. A intrat în biroul dumneavoastră și a lăsat un document. Anton s-a alertat. Parcă și-a revenit. Larisa a profitat de pauză și a deschis ceva pe telefon. Era în spaniolă. Dar pot traduce. A zâmbit ea. Am studiat-o. Proprietarul a sărit în picioare. Inima îi bătea nebunește. Ceea ce tocmai citise spălătoreasa putea schimba totul. A cerut-o din nou să traducă textul. Așadar, ea a orchestrat totul. A luat rapid telefonul și, în ciuda orei târzii, a sunat avocatul său. Acesta dormea deja. S-au despărțit abia la 6 dimineața. Larisa adormise pe scaun. Avocatul tot scria ceva, verifica niște documente. Anton Mihailovici era atât de nervos încât nu a închis ochii. Și până dimineața, soluția era gata. Trebuia doar să o depună la Tribunalul Internațional. În cele din urmă, avocatul a dat verdictul său. Aveți un martor și, cel mai important, dovada că totul a fost orchestrat de ea. Și pentru asta a folosit și retenie și înșelăciune, iar voi ați semnat documentele fără să știți ce era scris acolo. Te-a înșelat. Totul a rămas suspendat în aer pentru o perioadă nedeterminată. Aproape 2 luni a durat pregătirea, iar iată-le, momentul adevărului. Larisa s-a așezat în fotoliul ei. Anton Mihailovici și avocatul stăteau aproape de ea. Discutau tot timpul ceva. Irina nu a reușit să plece în America, trăia o dramă de dragoste complicată. Foarte repede, femeia a realizat că Vlad pleacă de acasă nu fără motiv. L-a urmărit în secret și l-a văzut cu frumoasa Alisa. A avut loc un scandal grandios. Vlad și Alisa au negat totul. 2 luni a reușit să-i spună că o iubește. Irina voia să-i creadă, așa că s-au împăcat. Așa s-a întâmplat că au venit împreună la proces. Vlad era sigur de dreptatea iubitei sale și voia să o susțină. În plus, jocul cu Alisa era periculos pentru el, putea pierde multe. Ira i-a promis mulți bani, iar cu fata a legat doar patul. Deși Alisa îi jura dragoste veșnică, era căsătorită cu Serghei. Vlad a intrat cu importanță în sală, comportându-se de parcă el însuși era judecător. Irina se comporta de asemenea ca o regină, privindu-i pe toți de sus. 2 luni a încercat să obțină adevărul, iar iată-le, sfârșitul tuturor suferințelor ei. Banii din conturile ei erau momentan înghețați, așa că, se poate spune, a rămas fără nimic. Și astfel, procesul a început. Irina se uita cu un zâmbet sarcastic la soțul ei, cu care se reușise deja să divorțeze. Anton o devora cu privirea. În ochii lui era atât de multă ură încât depunea eforturi uriașe pentru a suporta totul și a nu se năpustia asupra ei. Traducătorul a anunțat că se cheamă martorul principal.
A apărut Larisa. Irina o privea șocată. Nu înțelegea deloc ce căuta acolo. Fata vorbea fluent spaniola, ceea ce l-a impresionat chiar și pe judecător. A povestit puțin despre ea și a trecut la esențial. Larisa a arătat o fotografie tipărită. Pe ea era numărul de telefon și numele unei persoane. Foarte repede, acesta a apărut în instanță. La început, martorul a negat totul, apoi a recunoscut că Irina i-a cerut ajutorul într-o afacere. I-a promis bani buni pentru muncă, pe care, de altfel, nu i-a primit, așa că a dat vina pe soția lui Anton. Ce se va întâmpla acum cu mine? Plângea Irina după proces. Vlad, fă ceva. M-am străduit pentru tine. Nu am convenit așa, Irina. Nu voi merge la închisoare pentru tine. Tu ai vrut să trăiești ca soția unui oligarhaș. Nevoile mele au fost întotdeauna mult mai modeste. Vlad și-a strâns rapid lucrurile și a sunat-o pe Alisa, care a venit imediat la el. Fata a suferit foarte mult în ultima lună. Soacra nu a spus nimic despre romanul ei cu ginerele. Serghei nu înțelegea deloc ce se întâmplă cu soția lui. Dar, din nou, Timofei Ivanovici a avut o morală de acest fel, toți își vor înțelege. Alisa l-a adus pe Vlad acasă și a declarat că divorțează de Serghei. Ați înnebunit cu toții. A urlat ginerele pe întreaga fermă. Ce? Sunt o jucărie pentru voi. În toată această situație, doar Irina și Serghei nu au avut noroc. Ultimul a început să-și revendice drepturile, așa că Timofei Ivanovici l-a pus rapid la punct. A organizat un eveniment și, aproape un an mai târziu, ca și fosta lui logodnică Larisa, a fost deportat în patria sa fără drept de întoarcere. Căci trebuia să înțeleagă că fiica unui om bogat merită ce e mai bun. De ce să trăiești cu cineva pe care nu-l iubești, dacă ea și-a găsit fericirea? Iar Vlad pur și simplu se bucura de atenție și dragoste. A avut noroc, dar doar pentru o vreme. Dar atunci nu știa nimic despre asta. Avea o soacră bogată și o Alisa uimitoare. După 3 luni, soacra a început să-l pună la muncă. Acest lucru nu i-a plăcut noului ginere. Nu venise în Spania ca să muncească. Așa că, după jumătate de an de muncă grea, Vlad a fugit de soția sa înapoi în Rusia. Anton Mihailovici și Larisa s-au întors acasă, reușind să câștige acest proces, iar după câteva proceduri birocratice, totul le-a fost restituit. Proprietarul a decis să organizeze o sărbătoare în această privință. Restaurantul a fost închis toată ziua. În interior erau doar angajații. Au pus mesele și s-au bucurat de ultima veste. Larisa a cerut proprietarul spălătoresei: vino la el. Putem vorbi? Fata era rușinată. A apărat atât de vehement pe Anton la proces, încât el zâmbea din când în când. Îți mulțumesc pentru tot, a întins el mâna. Dacă nu erați. Totuși, există întâmplări în viață? Vreau să-ți propun o funcție de administrator. Ești de acord? Eu? S-a făcut și mai roșie. Anton Mihailovici. Dar eu. Inima ei bătea ca o pasăre rănită. Voi încerc. A ridicat privirea și a spus cu o voce hotărâtă. Ei bine. Și bine. Tot așa nu-i dădea drumul din mâna lui. Apreciez foarte mult loialitatea în oameni. Probabil, aceasta este cea mai importantă calitate. Și-a amintit de soția sa care l-a trădat. După jumătate de an, Larisa, într-o rochie frumoasă, îi întâmpina pe oaspeți. Se obișnuise deja cu noua ei profesie, devenise mai încrezătoare în sine, iar Anton era mereu lângă ea. Bravo! A luat-o de mână și a dus-o în biroul său. Lar, nu înțelegi singură ce diamant ești. Mulțumesc, ca întotdeauna. S-a făcut roșie. Mă lauzi prea des. Și crezi că așa, pur și simplu? S-a uitat el în ochii ei astfel încât e aproape că a înnebunit. În acest privire era totul, și speranță, și bucurie, și dorința de ceva mai mult. Te iubesc, a spus el brusc. Vrei să râzi de mine? Da. Nu voi râde niciodată de dumneavoastră. S-a apropiat mai aproape și i-a mângâiat fața. Ești cea mai bună lucru care mi s-a întâmplat în viață. Aproape 10 luni, Serghei s-a chinuit în orașul său provincial. Știa deja că Larisa este în Moscova, chiar a învățat pe de rost numele restaurantului. Nu s-a apropiat niciodată de părinții ei, dar a auzit de la câțiva oameni că ea lucrează acolo ca spălătoreasă. Și totuși,
S-a hotărât să meargă acolo. A decis să-i mărturisească totul și să se împace cu ea, căci Larisa a făcut atât de multe pentru el. Serghei a citit din nou plăcuța. A venit la locul potrivit. Tânărul a deschis ușa. În tot restaurantul era un zgomot atât de mare. Anton a decis că la nunta lui cu Larisa vor sărbători toți cei care deschid ușa în localul lor. Cineva stătea în prima sală. Serghei s-a apropiat de chelneriță, care se distra tot timpul cu oaspeții. Am nevoie de Larisa. Lucrează ca spălătoreasă la voi. A cerut ajutorul fetei. Larisa, ești grozavă. Ai adunat pe toată lumea. A râs ea și a arătat într-o direcție. Serghei s-a dus acolo. În fața lui s-au deschis ușile unei săli imense, pline de oameni. Oaspetele își căuta fosta iubită cu privirea, iar dintr-o dată, privirea lui a căzut pe mireasă. Larisa? A șoptit el uimit, văzând fata în rochia de mireasă. Era atât de fericită încât nici nu l-a observat. Serghei a ieșit din sală și s-a îndreptat spre ieșire. Ai găsit-o? A auzit vocea chelneriței. Serghei a dat din cap. A găsit-o. Dar prea târziu. A murmurat și a ieșit pe ușă.